Bine v-am regăsit, domnilor și domnilor, la Brașovul Actual. Cunoașterea duce la responsabilitate și discutăm acest subiect împreună cu doamna Niculina Gheorghiță, psiholog clinician principal. Bună seara și bine ați venit la noi! Bine v-am regăsit! Doamna psiholog, se spune că e comoara cea mai de preț, cunoașterea. Da, așa spunem, cunoașterea e comoara cea mai de preț în contextul în care cunoașterea înseamnă să trăiești niște cunoștințe sau niște informații. De-aia e comoara cea mai de preț, pentru că eu pot să aflu tot felul de lucruri, de informații, dar dacă nu le-am trăit prin propria piele, e doar o filozofie. Când am trăit, a devenit comoara mea, pentru că ăla e un adevăr pe care nimeni nu ți-l mai poate lua. Cunoașterea se leagă așa de experiență? De experiență, de exact. La asta ne referim în cunoaștere. Avem cunoștințe sau informații și trăirea lor, care înseamnă experiență sau cunoaștere. O definim în termen de cunoaștere, la modul că odată ce ai acumulat cunoaștere, ce ai trăit o experiență, te ajută să trăiești starea lui a fi, starea de orice vrei tu, de după. Și se spune că în momentul în care ai o cunoaștere, puterea e la tine, adică ești mult mai greu influențat sau manipulat sau mai știu cum, pentru că treci prin filtrul trăirilor pe care le-ai avut. Nu mai poți iau o frază că o scris-o nu știu care. Adică nu mă mai impresionează că e o autoritate, ci întâi eu trec prin filtrul trăirilor mele. Ține de inteligență această cunoaștere? Cunoașterea asta ține, cred că în primul rând ține de curaj. Să am curaj să experimentez. Și după ce experimentez, capăt o înțelepciune. De fapt, cred că ține mai mult de înțelepciune. Dar evident că ai nevoie și de inteligență cognitivă, și de inteligență emoțională, și de inteligență spirituală. Toate cele trei la un loc. Dar după ce ai trăit ceva, tu capeți o înțelepciune. Cam, cred că mai mult de asta se leagă. Ce se spune că este cunoașterea absolută? Da, cunoașterea absolută în sensul în care odată ce am trăit ceva, acel ceva este o trăire de-a mea, nu o mai poate lua nimeni, în sensul acesta absolută. Ea nu e relativă, adică nu mi se pare că am trăit, chiar am trăit. Nu mi se pare că am fost bucuros, chiar am fost bucuros, adică în sensul acesta. Și odată ce am trăit bucuria, ce am trăit fericirea, ce am trăit pacea, o să știu tot timpul să mă raportez la astea pentru că le conțin în mine, le am în interiorul meu. De aceea cunoașterea este absolută. Și vine din interior? Din interior, din experiența pe care ai avut-o. Ai avut o experiență, aia devine cunoaștere și devine adevăr pentru tine și asta înseamnă că ai o bază pe care sau o bază solidă pe care te construiești mai departe. Băi, am trăit aia. Ok, vreau să mai experimentez altceva, dar am baza de acolo și plec mai departe. Și ne ajută mai departe această cunoaștere. Exact. Și devenim împliniți, iluminați prin această cunoaștere, da, la un moment cumva dat? Cumva trăirea pe care o avem ne iluminează creierul. Iluminare ce înseamnă? Înseamnă acel wow pe care îl faci. Wow, cum a fost asta? Deci e ceva ce parcă îți luminează așa creierul și deodată îți deschide așa niște portițe și vezi lumea altfel, vezi, percepi oamenii într-un anumit fel sau situațiile cu totul altfel după ce ai trăit ceva. De multe ori nu mai cunoaștem sau nu avem această cunoaștere, Din avem păcate. Doar cunoștințe. Și avem atunci doar cunoștințe. Iată diferența între cunoștință, da, și cunoaștere. Cel care are doar cunoștințe este un demagog, adică una spune și alta face. Cel care are cunoaștere, ceea ce spune, aia și face. Asta e diferența. Multă lume spune proverbile alea, că tâmplarul nu are uși, cizmarul nu are papuci. Păi asta înseamnă că nu are cunoaștere. Deci face doar pentru alții. Pe când ai făcut-o pentru tine, evident că primul care ai papuci ești tu și după aia ceilalți. La fel e și nu. Dar pornim aici la cunoaștere tot de la conștient. De la conștient, da? Da. Îți dorești ceva, vrei să schimbi ceva, vrei să trăiești ceva. Să fim prezenți, evident, exact. Evident. Cunoașterea nu prea o acumulezi dacă nu ești în prezent. Dacă trăiești ca un roboțel, nu prea ai cum să simți, stai mă, eu acum trăiesc, eu acum mă bucur, eu acum nu mă bucur. Trebuie să-ți pui niște întrebări, să poți să fii acolo ca să trăiești, să fii cu toată ființa, să fii cu mintea, cu corpul, cu spiritul. Aveți și o povestioară interesantă, da. Știu, cu un pescar și un mexican. Da. Vă rog să ne o relatați. Da, înainte să vă relatez vă povestea, aș vrea să povestesc telespectatorilor sau să vă spun cum faceți diferența între ceva ce vreți să trăiți voi și ceva ce se spune. Da? Sunt două lucruri diferite. Adică noi putem să avem adică o dorință. Ce spune societatea. Da, da.
aparențe, putem, exact. Acele aparențe despre noi care noi putem vorbim. Avea o dorință sau să ne facem un plan sau să vrem ceva că vrem noi sau ca să demonstrăm altora sau ca să vadă lumea sau ca o mască, știți? Cum se întâmplă? Cum se întâmplă de foarte multe ori. Și atunci eu personal așa fac și vă recomand și dumneavoastră, îmi pun niște întrebări. De când genul? Vreau ceva, prima întrebare pe care mă pun este, vreau eu cu adevărat să fac asta? Ei, cuvântul ăsta cu adevărat vă rog să-l sublineați, pentru că în momentul în care îi spui cu adevărat, intră în acea rezonanță a cunoașterii. Adică, măi, chiar vreau să trăiesc asta cu adevărat, cu toată ființa mea? Sau nu? Și atunci, dacă vă vine răspunsul că vreți să trăiți cu adevărat, vă duceți, vă duceți mai departe în experiență. Dacă răspunsul din sine sau din intuiție vine nu, te oprești. O altă întrebare. Fac eu asta pentru mine sau fac asta ca să demonstrez altora că sunt mare? Când, general, vorba unui cursant de meu, o fac pe bune sau o fac ca să mă dau mare? Simplu. Se întâmplă, exact cum spuneam mai devreme. Când eram copii, adolescenți, toți făceam să ne dăm mari, să arătăm lumii, că suntem și noi importanți, să ne vadă cineva. Dar poate că noi nu ne simțeam bine. Păi de aia nu ne simțeam bine, nu ne vedeau părinții, profesori, știți cum e. Și atunci vrem să facem ceva mai mult să ne vadă cineva. E, când ajungem adulți, maturi, ar trebui să nu mai avem acest comportament, dar foarte mulți adulți au acest comportament în continuare, rămas din adolescență. Ia să-i demonstrez eu ce tare sunt eu, ce mare sunt eu. Tot din copilărie. Tot din copilărie. Următoarea întrebare pe care vă recomand să vă puneți este, ceea ce vreau să fac îmi aduce plus valoare? Adică cresc eu cu ceva prin asta? Îmi crește o resursă, îmi crește o capacitate sau fac pur și simplu așa. De ochii lumii. De ochii lumii. Deci când mă gândesc dacă mi-aduce plus valoare, atunci înseamnă că eu chiar caut să trăiesc experiența aia, pentru că voi găsi ceva pozitiv pentru mine, ceva care să mă crească. O altă întrebare, mă ajută să fiu eu, să mă manifest fără măști, ascunzisuri, să cresc sau să mă dezvolt? Sau mă forțează să-mi pun iar o mască, chiar să-mi fac compromisuri, iar să zic una și de fapt să fac alta? O altă întrebare este, pe ce dimensiune a vieții mă împlinește? Noi avem 5 dimensiuni pe care ființăm. Prima este dimensiunea personală, adică aia interioară. Cum simt eu? Indiferent ce spune lumea din exterior, eu simt într-un anumit fel. Aia este a mea, nu poate nimeni să-mi zică nu. A doua, pe dimensiunea familială. Cum sunt în familie? După aia, pe dimensiunea relațională, cum creezi relații cu alții, pe dimensiunea socială și pe dimensiunea carierei sau profesională. Deci avem 5 dimensiuni și mă întreb, pe ce dimensiuni mă împlinești ceea ce vreau să fac? Personal, profesional, familial și așa mai departe. Dacă mă împlinește, mă apuc de făcut. Dacă nu, îi pierderi de timp, de energie, de resurse, de bani, de tot ce vreți. Următoarea întrebare este, atunci când vreau eu să fac asta, mă gândesc la rezultatul final, asta înseamnă că deja am o intenție, ce simt eu când e tot împlinit? Mă bucură sau sunt scurs de energie și nu am timp să mă bucur de ele, da? De multe ori suntem scurs exact. De energie. Și despre asta ajungem la această exemplu. Povestioară. Da. Un om de afaceri american care stătea pe un dig la un sat, pe o coastă și privea în zare și deodată vede o embarcațiune cu un pescar care vine la mal. Și el îl întreabă pe pescar, ei, ai prins pește? Și el zice, da. Mexican răspunde, dar n-ai prea mult acolo. Și ăsta spune, mi-e suficient. Și mexicanul i-a spus, dar ce faci cu timpul care îți rămâne? Dacă n-ai prins suficient, ce faci acum? Unde te duci? Și eu mă duc acasă, dorm până târziu dimineață, pescuiesc puțin, mă joc copiii, dorm după amiază cu soția mea, ies în oraș seara să beau vin și să cânt cu prietenii la chitară și am o viață foarte plină și ocupată. Americanul i-a spus zeflemitor, știi, am o diplomă de master în economie la Harvard și aș putea să te ajut. Ar trebui să petreci mai mult timp pescuind, iar din profituri să-ți cumperi o embarcațiune mai mare cu profituri și așa mai departe. Și în loc să vinzi asta ce ai cumpărat-o acum la piață, te duci în supermarketuri, crești, te dezvolți și așa mai departe. Ajungi până la New York cu afacerea ta și afacerea va fi în plin ascensiune. Și pescarul întreabă, dar cât timp o să-mi ia toată treaba asta? Și mexicanul îi spune, americanul îi spune, 15-20 de ani. Și pe urmă, întreabă mexicanul, și americanul râde și îi spune, la timpul potrivit vei vinde acțiunile, vei deveni foarte bogat și te vei întoarce pe coasta unui iaz, ești la pensie,
te vei muta într-un sătuc de pescar de pe coastă, unde vei dormi până târziu dimineața, vei pescui puțin, vei dormi după amiaza cu soția, ieși în fiecare seară în sat să bei cu prieteni, să cânti la chitară. Dar iată. Doar pentru o perioadă scurtă, la pensie. Când da, exact, la pensie, când are 2 ani, 3 ani, 5 ani. Exact. Când și el când e în plină viață, el să stea să fie roboțel. Deci ce îi oferea doctorul în economie la Harvard era ceea ce el făcea deja. Și a irosit, practic, da, și rosește. Deci cam asta l-a invitat, doar că țăranul i-a spus, bineînțeles, mie îmi place cum e viața mea acum, mi-e suficient. Și asta apropo, dacă te bucură sau rezultatul, și el a spus, normal că nu mă bucură să muncesc 20 de ani pe brânză, să nu mai stau în copii, să nu mă mai ocup de familia mea, de soția mea, de prietenii mei, ca să ce? După aia nu mai am pe nimeni. Deci răspunsul tăranului a fost ok, la aia v-am invitat să vă întrebați. Mă bucură pe mine când fac asta, resursele pe care le pun o să-mi fie de ajutor, de creștere sau merită să mirosesc viața pentru asta. Și atât că sunt multe exemple de acest gen în societatea noastră. Și care ar fi diferența între ce am și ce posed, apropo? Da, în momentul în care ai ceva, s-ar putea mâine să nu mai ai. Ceea ce posez este ceva ce ține de interiorul tău, exact de cunoașterea asta, care este a ta. Nu ți-o poate lua nimeni niciodată. Eu am tradus-o în cunoaștere sau adevăr. Eu azi ar putea să am un pahar cu apă, mâine s-ar putea să nu mai găsesc aceeași apă. Da? Pe când eu dacă am în mine o trăire, am trăit starea de bucurie, am trăit pacea, am trăit împlinirea, aia nu mi-o poate lua nimeni. Asta e diferența între avea și a poseda. Iar cunoașterea este nelimitată. Cunoașterea nelimitată. În fiecare zi experimentăm lucruri noi, în fiecare zi facem lucruri noi și asta ne ține creierul tânăr. Doctor Amen ne dă foarte multe explicații și exerciții cum să facem ca să ne ținem creierul tânăr în permanență făcând lucruri tot timpul noi. De exemplu, o experiență pe care vă recomand ar fi să citiți pagina invers. Da? Cum? Invers? Uite așa, ne ducem de jos în sus și începem să citim. Cum citeam când eram mic, doar că atunci nu citeam, dar îi păcăleam părinții. Pur și simplu, uite, a cunoaște, a lua cunoștință, da? Asta este un exercițiu extrem de bun care vă ajută să rămâneți cu creierul veșnic tânăr. Nu o să citiți o carte, dar o pagină pe zi dacă citiți, creierul vostru face ceva diferit, e o experiență nouă. Cine mai citește cu... Numai eu și cursanții mei care facem exercițiul ăsta tocmai pentru a ne menține creierul în activitate, iar îl forțez cumva să iese din rutină și să facă lucrurile diferit. Ceea ce vreau să vă spun este când întoarceți pagina invers și citiți, sunteți foarte, foarte concentrați la ce citiți. Nu vă mai zboară mintea iura. Așa că eu, de obicei, când citesc ceva și văd că mintea o ia iura, îmi întorc cartea, ia să citesc așa, să revin înapoi. Și sunt foarte prezent. Asta apropo de o experiență nouă, cunoaștere nouă, pentru că odată ce eu pot să scriu, în fine, scriu și invers, foarte multe exerciții fac de genul ăsta și chiar se sesizase o cursantă că acum o lună când scria invers cum ne-a învățat pe noi, abia mișcai, dar acum văd că scrii foarte repede, adică deja într-o lună un exercițiu pe care nu, îl ai doar din experiență, nou. Deci asta înseamnă cunoaștere. Hei, oriunde aș fi, orice aș fi, eu voi putea să citesc, să scriu oricum și cu orice mână. Iar prin cunoaștere, în așa fel, ne dezvoltăm. Ne dezvoltăm, da, iar cunoașterea este cea care te face să fii, să-ți asumi foarte multe lucruri, să fii responsabil, cu alte cuvinte. De aceea cunoașterea duce la responsabilitate, că începi să-ți asumi, adică nu mai poți să spui, știi, n-am știut vorba cuiva. Nu mai e varianta, spui, n-am știut, dar ce ai știut și n-ai făcut? Aia e libera ta alegere? Aia a fost alegerea ta. Dar dacă știi, parcă nu te lasă interiorul să nu faci. Și ce e foarte important este atunci când cunoști ceva sau afli ceva, sursa de unde afli sau cel care te îndrumă să faci lucrurile respective, e foarte important că el să fie avut trăirea, experiența, pentru că cei din față sau când vin la un curs sau la ceva, cel care e în față nu trebuie să fie un demagog. Dacă este un demagog, nu îl susțin cu nimic pe celălalt. Dar în momentul în care tu ai trăit, toată energia aia mișcă energia omului. De fapt, asta se întâmplă între cei care au rezultate și succes și cei care nu au. Diferența o face cunoașterea, trăirea pe care ai avut-o făcând anumite lucruri.
Și așa cunoașterea ne simplifică viața. Exact. Ne simplifică viața, nu mai îți fuge mintea în toate părțile, nu mai atât de multe frici, pentru că experiența, odată ce ai avut-o, capiți încredere în tine și ai curaj mai departe. Dacă n-ai experiență și stai numai între patru pereți, nu-ți vine să faci. De aceea ieșiți, faceți, experimentați, pictați, desenați, orice lucru noi, tot timpul, măcar la 3 săptămâni, măcar la o lună, la jumătate de an, să faceți ceva diferit. Pentru că aia ne ajută să rămânem în prezent și să captăm cunoaștere, să trăim experiențe. Vorbim despre experiențe pozitive, în general. Ce se întâmplă cu experiențele negative? Se întâmplă și negative. Experiențe mai puțin bune care apar, nu care apar, care le-am creat cândva și vin înapoi în realitatea noastră, pe care, dacă ai avut experiențe pozitive cumva similare sau la pol opus, e mult mai ușor să le treci decât dacă n-ai avut astfel de experiențe. Deci, te ajută și experiențele. Te ajută, exact. Experiențele pozitive te ajută să le depășești pe alea negative și din alea negative să tragi o lecție, o învățătură. Băi, așa nu mai fac. Sau altă dată o să deschid ochii de 10 ori sau o să mă gândesc înainte. Sau, pentru că noi ajungem să avem experiențe negative pentru că facem compromisuri, călcăm pe noi, nu suntem atenți la ce spunem, suntem în poziția de salvator și după aia, după ce ai zis da, nu mai poți să spui nu, pentru că tu îți faci tot felul de scenarii, ce o să zic cu omul, o super, știți că așa facem toți. Da, și atunci intri într-o experiență negativă, tu te imagini în interior, la ăla nu poți să-i spui, resurse n-ai, te duci, te împrumuți, cauți, deci un efort imens dacă nu vă puneți acele întrebări pe care vi le-am recomandat la început. De aceea recomand, nu dați răspunsul pe loc atunci când cineva vrea ceva de la dumneavoastră. Măcar jumătate de oră să vă luați de gândire și atunci îți pui întrebările. Vreau eu să fac, vreau să merg, mă ajută pe mine să ajung acolo. Nu? Și dai răspunsul în cunoștință de cauză sau având cunoaștere. Nu mai dăm așa inconștienți, pentru că toată inconștiența asta ne duce la suferință. Să ne axăm pe intuiție. Da. Dar pentru asta trebuie să-mi pun niște întrebări, trebuie să fiu în contact cu mine, așa, dacă n-are ce să-mi spune, i-am spune, dar nu aud. Iar cunoașterea aduce sau aduce responsabilitatea. Ce este responsabilitatea? Da. Responsabilitatea față de noi, față de alții? Da, responsabilitatea e simțul ăla de a fi răspunzător pentru ceea ce ai spus, ce ai făcut tu vis-a-vis de alții sau toate manifestările pe care le ai tu vis-a-vis de exterior, că e față de tine, că e față de alții, că e față de societate, că e față de orice, de o mașină, de orice, tu trebuie să ai responsabilitate. De exemplu, un mic exemplu, a fi responsabil când ai o mașină, ce înseamnă? Trebuie să o duci să-i pui benzină la timp, că altfel nu mai ai benzină, s-a oprit mașina. Deci asta înseamnă că nu ești în responsabilitate. Un exemplu minor, sau dacă ai copil care îl duci la grădiniță, responsabilitatea ta să-l duci și să-l aduci. Că dacă l-ai uitat acolo, l-ai traumatizat pe viață, da? Și multe exemple dintre astea. Deci, la fel și responsabilitatea, noi de obicei, marea parte a oamenilor, chestiile astea care sunt strict sociale, duci, faci, ce țin de societate, le facem. Dar ce ține de vorba pe care o spunem, de gândul pe care îl transmitem, de fapta și starea pe care o emitem, foarte puțini oameni sunt responsabili. Zic, așa mi-a venit, sau n-am avut chef. Cum n-ai avut chef? Cheful cine ți-l dă? Nu tu? Asta iarăși e lipsă de responsabilitate. Păi dacă eu mi-am propus să fac asta, cine, cu ce am propus eu să fac asta? Cu mintea mea, cu spiritul meu? Cine spune că n-am chef? O parte din mine care e mai lenoasă, corpul să spunem, da? Și ce fac eu ca să-l mobilizez pe ăsta? Îi explic, hai să băgăm un pic de alergat, un pic de not, facem ceva să-ți vină cheful. Deci, apropo de responsabilitate, când îți propui să faci ceva, toți pașii până la rezultat sunt ai tăi. Nu poate să facă nimeni pentru tine. Asta responsabilitatea implică asumare. Asumare, da. Adică eu fac asta, nu aștept, știi, Doamne, dă-mi, poate să aștept 100 de ani. Când Dumnezeu îți dă, dar nu spune în traise, totul trebuie să fie la care întinzi traise, sau măcar te miri, sau măcar strii, sau măcar zici ceva. Deci a fi responsabil, ea vine din cunoaștere, pentru că în momentul în care cunoști anumite lucruri, nu-ți mai permiți să gândești aiurea, nu-ți mai permiți să manipulezi oamenii, nu-ți mai permiți să faci lucrurile astea, pentru că tu știi că undeva la nivel subtil, totul se întoarce la Creator. Și asta e responsabilitatea mare. Legea atracției. Exact. Totul se întoarce
Noi alegem direcția. Noi alegem direcția. Și noi trebuie să ne-o asumăm. Și noi ne-o asumăm, da. Față de noi înșine am văzut responsabilitatea, dar față de ceilalți, ce înseamnă această responsabilitate? Adică, uitați că se scrie undeva în Biblie, în legile, așa, să nu ucizi. Eu am mintat mult la chestia asta. M-am gândit, mă, Dumnezeu oricum n-a nicio treabă cu ucisul, să vadă pe alții morți în suferință. Asta nu-i treaba lui. Și am zis, la ce oare se referă? Știți, m-am gândit așa, că se referă la să nu ucizi încrederea în cineva, să nu ucizi pacea în cineva, să nu ucizi iubirea în cineva. La asta cred că se referă divinitatea când spune să nu ucizi. Pentru că dacă eu nu neapărat să o omor. Exact, nu fizic. Că fizic, na, nu știu dacă, totuși, toate scrierile astea sunt cu mult mai departe, mult mai profunde decât o chestie fizică, că ai tăiat porcul sau mai știu ce. Nu, domnule, îți refer la cu totul altceva. Să nu ucizi încrederea într-un om. Vine ăla încrezător, știi, vreau să fac aia. Și tu zici, n-ai nicio șansă. Ce-ai făcut? Ei ucis încrederea. Ăla se închide în el, n-am nicio șansă. Mi-a zis cu tare, n-am nicio șansă, cum să fac? Și asta atrage. Și uite așa, asta atrage, el își rulează în continuare gândurile astea. Și asta înseamnă că eu, care am spus chestia, n-am fost responsabil, nu m-am gândit și la celălalt. În sensul ăsta, am ucis pacea în cineva. I-am stricat toată liniștea și toată armonia din interior ca să-mi fie mie bine și după aia l-am lăsat baltă. I-am ucis pacea. Hei, persoana aia e responsabilitatea mea, pentru că de la mine a pornit, cum spune tot în Biblie, să nu faci zâzanii, să nu bagi sâmburii de zâzanii. Da? Adică el acum trăiește într-o tulburare pentru că tu n-ai fost responsabil de ceea ce ai vrut și ce ai manifestat. Să nu ucizi iubirea în cineva. Aici e foarte interesant că în viața de zi cu zi sunt foarte mulți care cumva, cum să spun, sunt falși în manifestarea iubirii. Și vai, ce te iubești, aia. Dar faptele n-au nicio legătură cu iubirea. Și tu care crezi în iubire o dată, de două ori, de trei ori, și când vezi că faptele de fapt se duc în partea cealaltă, te oprești și ucizi iubirea în tine. Și zici, stop, atâta, nu mai iubesc. Ei, aia e tot o lipsă de responsabilitate a celui care s-a băgat în așa ceva. Sau e ca un joc pentru unii, doar că pentru celălalt e destul de traumatic. Și la asta cred că se referea în Biblie și la asta cred că e responsabilitate să ne asumăm inclusiv ceea ce transmiți, ceea ce faci și cum te manifesti, pentru că toate alea lasă undeva o urmă. Cum frumos spune maestrul Ramta, un maestru nu lasă urmă. Adică e curat în urmă lui, e curat în jurul lui și el este în cunoaștere, în trăire. Dar responsabilitatea este să dai putere și tărie altora și să îi încurajezi. Păi, despre asta vorbeam, exact. Că dacă eu mă fac numai și la un moment dat am tăiat legătura, s-a terminat cu, nu am responsabilitate. Ei, noi fiind conectați toți, unul cu unul, dacă tot a venit un om în fața mea și are o vrea să spună ceva sau are o experiență, dacă a ajuns în fața mea, înseamnă că pot să-l susțin într-un fel. Asta e, cred că cea mai mare bucurie, să ne susținem unii pe alții, pentru că ne naștem relații, creștem relații, ne vindecăm relații, trăim în relații. Asta e creierul omului, este un creier social, nu poate să fie izolat. Și în momentul în care cineva vine spre tine și tu îți oferi un pic din timpul tău sau cum poți, atunci, cum să spun, ai pus o sămânță bună acolo și sămânța aia va crește progresiv așa. Și de unde ai aruncat așa o vorbă cuiva, ajungi să dezvolți, omul ăla să dezvolte niște lucruri foarte frumoase și sămânța pe care ai pus-o tot timpul se întoarce la tine. Să susținem, să sprijinim, da. Exact cum spuneați, dar sunt persoane care își asumă responsabilitatea pentru deciziile aia altor persoane. Am mai spus-o, cred și o mai spun, eu nu pot să fiu responsabil de reacțiile celuilalt. Reacțiile celuilalt, el este responsabil de el. În schimb, eu pot să fiu responsabil de ce am pornit sau ce am spus, dar reacția nu e responsabilitatea mea. Cum nici altul nu e responsabil de reacțiile mele. Sau când ne asumăm responsabilitatea în locul copiilor. Da, asta e iarăși o tragedie, pentru că eu întreb și pe cei care au copii la liceu sau vor să-i dea la liceu, unde vrea să dea copil? Păi unde îi spun eu? Păi stai un pic de vorbă cu el, vezi ce talente are, ce abilități are, ca să nu tragă 4 ani după aia de liceu așa mulța de coadă și să nu-i placă și să nu-ți ia bacul și apoi totul se degradează, pentru că copiii, ei știu foarte bine ce vor, la 14 ani, atunci toți știm ce ne-ar place să facem în viață.
Și practic devin dependenți. Da, în cazul devin dependenți de părinți, de cel care mereu responsabilitatea. Exact. Nu mai au acea independență. E important să-i lăsăm să se dezvolte, dar să-i privim ca un observator curat, fără anumite intenții. Hai să vedem ce manifestă aici, cu deschidere. Se spune că provocările și responsabilitățile sunt o onoare. Da. Așa spun și mulți maestri, că prin provocări ne înțelepțim. Adică tot ce apar ca provocări și ca responsabilități pe care le aducem în viața noastră, noi căpătăm înțelepciune. Iar responsabilitatea este unul dintre cei mai importanți factori sau una dintre cea mai importantă proprietate a unui om. Exact. Eu sunt responsabil de ce am făcut, de ce am zis. Sunt singur. Deci nu mai trebuie să aștept cineva să mă judece. Eu știu dinainte. Și exact ce spuneați mai devreme, când îți asumi responsabilitatea pentru viața ta, devii maestru. Exact. Iată. Atunci rămâne puterea la tine, nu lași urmii, nu lași umbri și cumva viața ta se derulează pe o tentă destul de crescătoare, așa, ne dezvoltăm frumos. Totul pornește, primul pas fiind să trăim în prezent, da, să recunoaștem acest lucru, da. Apoi ajungem la cunoaștere. La cunoaștere, da. Iar de la cunoaștere ajungem la responsabilitate. Ajungem la responsabilitate. Iar responsabilitatea ne duce iarăși la starea de prezență și tot așa, pentru că noi suntem așa, ca într-o spirală de dezvoltarea noastră și când s-a terminat, crezi pe alt nivel și tot așa. Eu sunt întotdeauna responsabilă. Responsabil, da. Sau eu sunt întotdeauna cunoaștere. Eu sunt întotdeauna responsabil, eu sunt întotdeauna cunoaștere în manifestare și atunci înseamnă că deja trăiești. Dar din ce ați văzut dumneavoastră la cursuri, sunt oamenii responsabili? Cei care încep să aibă cunoaștere, da. Ceilalți le intră pe urechi și le iese pe alții. De cei care pun în practică exercițiile practice și văd cum se schimbă lucrurile și cum se dezvoltă, încep să devină responsabil, pentru că, asta îmi spuneau și cursanții ieri, o cursantă s-a dus într-o încăpere și a spus la angajații, ea era proprietara, și spune, mă chemați doar dacă arde. Și după jumătate de oră o sună, fii atent că arde. Ce arde? Bucătăria. Bum! A ieșit imediat. Deci, atenție, responsabilitatea ei a fost. Atenție ce spui. Iată cât de... Da? Deci până și la un cuvânt dintre ăsta aruncat, mereu am spus că universul nu știe de glumă. Adică noi glumim, aruncăm cu vorbile așa și te trezești că... Păi uitați la fata asta ce zic. Mă chem doar dacă arde. Nici nu s-o... Eu trec cu vă prin cap, trebuie să ardă ceva să o chemi. Dar... Și iată că... Chiar s-a întâmplat. Deci asta înseamnă tot responsabilitate. Nu-i nimeni vinovat. Dar e foarte important să fim responsabili și să ne asumăm. Din păcate am ajuns la finalul emisiunii. Vă mulțumesc foarte mult pentru prezența. Doamnelor și domnilor, atât pentru astăzi. Rămâneți cu bine și în actualitate. Să aveți o săptămână excelentă. La revedere! Vestimentația a fost oferită de Steilman, magazin Star, strada Nicolae Bălcescu numărul 62 și centrul comercial Coresi, strada Zaharia Stancu numărul 1.